Să-ți rupi ambele picioare sau să-ți rupi ambele mâini? Ultima întrebare e cea mai grea. Toți copiii din Africa să mănânce pe gratis sau să primești un iPhone nou în fiecare an? Să dormi cu Donald Trump sau să dormi cu prima persoană de la Share și More? Să îngheți tot ce atingi sau să arzi tot ce atingi? Să poți sări de 3 ori mai sus sau să alergi de 2 ori mai repede? Să ai un șarpe pe față timp de 10 minute? Sau să ai un păianjen pe față timp de 10 minute? Să te bați singur cu Mike Tyson sau să te bați cu a doua persoană care îți apare după ce îmi dai follow?